Bună dimineața! Aolo. Zi. Ce? Păi, bună dimineața și... Am țipat odată tare doar cât să te enervezi. Poți să zici ce ai de zis. Bună dimineața. Este dimineața. Nu este energia pe care o caut eu. Păi atunci zi tu. Bună dimineața și bine v-am regăsit la un nou episod din Cafea la Aparat. Așa se face, vezi? Așa se Până face, acum ai cu știut. energie. Ai uitat cum ar veni. Nu, frate, dar trebuie să ne mai și echilibrăm din când în când. Cum adică? Nu pot să fiu doar eu ăla energetic. Trebuie să mai intervii și tu cu puțină energie pozitivă. Mâna ai pic de bun simț? Ce? Eu cred cu tărie că în această emisiune eu sunt sufletul energetic și tu ești sufletul spiritual. Da. Nu știu, să zică oamenii. Să zică oamenii în comentarii. Cine cum e. Cine ce suflet e. Da. Da. În fine. Vă mulțumim frumos că vă uitați la noi. Această emisiune este susținută de prietenii noștri de la Lidl România. Haide cu știrile alea bengoase. Haide, ce-mi zici mie? În Spania, Un călugăr tibetan în Spania. un politician a demisionat pentru că a fost prins că se juca jocuri pe telefon în timp ce avea o votare, da, e importantă. POV, colegii din ultima bancă. Da, nu mi se pare atât de... Nu, nici mie nu mi se pare atât de deep. Atât de grav. Că la noi mai și dormeau ăștia prin Parlament și nu și-a mai dat niciun demisie, au devenit bine. Dar gen, dacă ai atenție distributivă, nu mi se pare atât de deep. Că Da. gen, dacă tu poți să stai să te joci Chicken Invaders pe telefon. În timp ce se vorbește de legi. Păi dacă tu știi că votezi, adică tu știi de acasă. Eu, nu știu, să dă legea pe apicultorii au subvenții 20%, whatever. Și tu știi de acasă că o să zici da. Da, tu crezi că politicienii știu ordinea de zi înainte să ajungă la muncă? Adică Nu? Eu știu, nu știu, te întreb. Păi cred că nu primești și ei o... Temă pentru acasă? Nu, gen un mail, poate, nu știu, cu o seară înainte. Bună ziua, mâine veniți la muncă, discutăm despre legea asta și asta. Dar cum și-a făcut temele de cu seara? Chiar sunt curios cum merge. Dacă se uită Bolojan la această emisiune, să ne zică și nouă. Dacă se uită cineva, da, Nicu Ștefănuță, someone, oricine, ziceți-ne și nouă dacă primiți subiectele gen înainte sau dacă... Da, trebuie... Nu, păi, o lege nu trebuie... Dezbătută? Da, și ceva cu monitor oficial și ceva cu propusă spre... Adică nu să vine cu legea... Auzi prima dată în viața ta de legea respectivă și zici, hai, votăm pro sau contra. Îți dă și ție timp de gândire. Așa ar fi frumos, Nu? da. Da, posibil, da. Nu cred că ne-am găsit noi să fim noi persoanele cele mai bune să vorbim despre lege astăzi. Eu dacă aș fi președinte, vorba lui Floricica dansatoarea, am avea muzică la semafoare. Atât. Asta e singura chestie pe care știu 100% sigur. Care ar fi prima lege pe care îi dau? Prima lege pe care aș da-o ar fi bani pentru mame. 100% sigur. Gen, bani mulți la mame. Mamele care cresc copii, mai ales mamele singure, bani mulți rău de tot. Ești mamă, ai un copil, 2-3 în creștere, bani mulți rău de tot. Ce înseamnă bani mulți rău de tot? Bani mulți rău de tot, gen, nu știu, 1000 de euro de copil pe lună. Ca în Germania, ca în Anglia. Păi atât costă real să crești un copil, poate mai mult. Poate mai mult, da. Să-ți cumperi rău de tot lucrurile de copii. Tu ai văzut cât costă laptele praf? Nu, Mult. mult rău de tot, Da, nu? costă mult. Eu când m-am născut, nu erau Pampers, cel puțin erau, dar mama n-avea bani de Pampers și aveam... Cârpe. Și mie da. mi zicea mama că mă făcea cu cârpe, da. Da. Weird. Întreabă-mă și tu ce lege aș da prima oară. Să simțea un bine băgat în seamă, vorbisem eu Da. un pic cam mult. Emil, taie la montaj, Teo, să pară că l-am întrebat eu din propria inițiativă. Nu taia. Nu te... Emil, Da. dacă ai avea o putere legislativă, direcțională, decizională în această țară, Da. care ar fi primul decret de stat dat de Lord Emil de Nefiu? Impozit pe găinile din curte pentru toți românii. Mai bine mă alegeți pe mine. Mai bine mă alegeți pe mine. Dar Populația. n-ai tu o mătușă, o bunică, o soacră, o ceva pe la țară? Eu sunt de 3 generații, 4 generații Nici eu în n-am, București. dar întreb. Sunt de 4 generații bucureștean, frate. Am fost odată la o mănăstire La mine... în vârf de munte și era acolo, a ieșit domnul ăla preot, starețul ăla de la mănăstire, să mă arăt să ori din pământ. Intrăm acolo, mănăstirea gol. Și parcă ești așa din tablouri. Bună ziua, am sărit în sus. Și focul lui era de unde suntem noi.
Și toată lumea a zis, eu stau în București, dar sunt de la Petroșani, eu stau acolo. Și eu am zis, eu sunt de la București. Și el, dar părinții tăi de unde sunt? Din București. Din București. Da, dar bunicii? Tot din București. Și străbunicii stăteau vis-a-vis de mine. Tot în București. Da. Și după aia s-a dus la ăla, dar zis că e din Petroșani, se uita la el și zicea, da, tu ești dac, tu ia uite ce înalt și ce frumos ești, că eram pitic. Că de-aia nu sunt eu ce trebuie, că am crescut la București. Da. Da, și la mine e la fel. Da. De unde sunteți? De unde să fiu? Din Bine. Băicului. Din Pantelimon. Am crescut în Pantelimon. Tu Și mă te-ai mutat la tași țară când mai mare. mai mare, eu acum m-am mutat la țară, da. Eu am să făcut invers. Buletinul e de București. Acum asta voiam să zic. Eu am o vecină. Nu știu dacă e legal să zic așa ceva. Dacă vine Sanepidul la mine pe stradă din cauza acestei emisiuni, îmi cer scuze. Vecina, te pup, te iubesc, te respect. Dacă te uiți la această emisiune, care crește găini, gen, are ouă. Am găini la două curți de mine. Păi știi ce-ar fi legal? Păi eu știu că n-ai voie în București sau pe lângă București, ceva. Bă, vere, erau la mine în Ferentari și făcuse unul la bloc, își îngrădise curtea de la bloc și creștea găini în fața Au făcut blocului. vecini la un moment dat scandal că era plin de păduchi, de pe peste tot. Luau câinii de la vecini păduchi de la găinile lui. Găinile au păduchi? Da, rău de tot. Și nu poți, Nu păduchi, purici. și nu poți să le dai ceva ca la câini, să nu mai aibă? Ba da, dai, trebuie să nu? ai grijă de ele. Trebuie să ai foarte mare grijă de ele. Găini păduchioase avea? Da. Doamne, iartă-mă. Eu sunt foarte fițoasă la mâncare, dar cum fițoasă la mâncare? Sunt picky eater, dar nu picky eater pe... Nu știu dacă e bine zic chestia asta publică. I couldn't care less de igienă. Mie dacă îmi face unul să mănânc o shawarma cu mâinile goale, gen cu pământ sub unghii, dar cu foc și cu pasiune, și eu n-am nicio problemă, o mănânc. În schimb, nu o să mă vezi că pun gura vreodată pe ceva gen leber. În România mi-a fost scârbă de foarte puține locuri Da. să mănânc. În Anglia, sunt chicken shop-urile alea unde sunt bosmenii acolo. Și sunt ăia, vă jur, igiena, noi pe igienă suntem numărul 1, mă, ești nebun la cap. Loia, dacă ai pus mâna pe gresia aia de pe perete, e un stradă grăsime vechi, rău de tot, din 2022. La tata pe stradă, în Anglia, deci fix la tata pe stradă, de pute pe toată strada, e un chicken shop de ăsta al unor africani. Review-urile pe Google are 0,5 stele. De ani de zile, de când m-am dus eu prima dată la tata în Anglia de 10 ani, 0,5 stele, cele mai proaste review-uri pe Google. I-a închis Sanepidul lor de 100 de ori. Cum zice Alex, dar mi-au dat un pui, cred. Da, efectiv, mi-au dat un pui, cred. Grăsime tot așa, scursă pe geamuri, pute pe toată strada. Treci pe lângă coșurile lor de gunoi, vomiți, nu poți să te ții de nas. Bă, coadă până în stradă, mă, mereu. Toți ies de la muncă și se duc și mănâncă acolo. În Statele Unite ale Americii, un domn a încercat să dea foc la un păianjen și și-a dat foc la casă. Da, mi se pare rațional, sincer să fiu. Eu nu am nimic de comentat. Eu dacă aș vedea la mine în casă un păianjen de la mare așa, m-aș muta for real, să Bă, dar locuiască care-i el frica acolo. de păianjen, Nu-i frate? suport, deci mi se par... Wow, mi-e frică, mi-e scârbă, Eu am un păianjen la mine la geam pe care nu l-am deranjat nici cu bună ziua. L-am lăsat să rămână acolo pentru că mănâncă țânțarii, frate, să nu intre în casă. Aș prefera să am pe mine 6 păianjeni decât un țânțar în casă. Am zis-o. Și ca să țineți minte voi, că am și filmuleț doveditor că ce v-am povestit eu nu e fake, cineva din această încăpere, vă rog frumos să ne spuneți cu da sau nu, ați avut vreo muscă în casă până acum, anul ăsta? Nu. Eu am avut prima muscă din România la mine. Vreau să vi-o și arăt că o am și filmată. Nu, prima... Aș și postat, n-ai postat, N-am ai dat pe postat, grup. n-am postat, am dat pe grup. Eu am avut prima muscă din România. Afară era Ninja la 10. Țineți minte, da? Eu nici nu cred că e destul de mult oxigen la 10 încât să... Nu, e supărat rău. Ia uitați, dragii mei. 6-3. Era zăpadă Deci afară. prima muscă din România, la mine ca de obicei, bineînțeles. Aștept și primul țânțar. Am lăsat geamul deschis ca să intre. Super, super. Ce Doamne iartă-mă. Eu am avut un șoc cultural când m-am mutat de la bloc la casă. La bloc, în București, ca pe peste tot, mai era un gândăcel, o chestie oricât de curat ții, blocuri vechi, cu ghenă în bloc, adică e imposibil să nu mai dai de un gândăcel every now and then. Mama fiind, nu că turbată cu curățenia, mă, lingeai de pe jos, adică nu exista să se lase ceva, să...
la casă n-ai această problemă cu gândacii, că gen nu prea sunt gândaci. Dar, în schimb, fiind la curte, sunt alt fel de ligioane. Eu am crezut că gândacii erau cea mai mare problemă din viața mea, ăla, gândacul ăla de-l mai vedeam eu odată la ceva timp, până am început să mă trezesc cu broaște în curte, cu d-alea. Tu stai și la gârlă. E o experiență destul de unică asta, să stai lipită de gârlă. Să Stau între lac și pădure. Da, zic. Și deci îmi vine, mă, zici că-s broscuțele lui Bad Bunny la mine în curte și le auzi și după aia sar. Păi Și tu sar. ai libelule, tu ai un întreg Libelule. ecosistem, da. Alea, cum le zice în română? Lizards mici, alea sunt foarte Șopârle. drăguțe. Șopârlițe alea mici, full, toată fauna și sfera. Gândaci, dar niște gândaci. Da, amar de curte. Dă-ia, mă, cu coarne. Da. Cu coarne. Gândaci cu coarne, dai cu ciocanul în ei și nu pățesc nimic. Păianjeni. Dar niște păianjeni de neamul meu n-a văzut așa ceva, negri, păroși, măricei. Nu pot să... Eu noaptea în creier, noaptea mă duc și îl trezesc pe tata. Eu nu pot să dorm dacă am ceva în cam. Nu pot. Și am plase la geamuri, blindat tot. Adică, teoretic, n-ar avea pe unde să intre. Da, ete că își găsesc, își fac și ei un loc, un rost în viață. Țânțari, la mine în curte vara, nu pot să-ți explic. Sunt cu sutele. Dacă stai lipită de gârlă, mă, ce te așteptai? Deci este ceva, eu îți stau baricat. Eu ies din casă, în curte, iarna. Eu vara stau baricadată în casă. Ai și tu de la electric de electrocutează țânțarii? De la de-l bagi în priză, de la teleshopping. Da, de ce nu ți iei? Aveam semăna când eram mai mică, cu o rachetă de tenis. Da, și Știi? Și dădea se auzea când se prăjeau ea. Când dădea tata și se auzea odată. Mamă, eu omora pe 7 odată. Da, nu sufăr. Nu suport. Prefer să mor decât să... Nu. Astăzi vreau să le spun telespectatorilor noștri ce fel de mâncare ți se potrivește în funcție de zodie. Aha. Trebuie să fii atent că gen noi suntem ultimii și gen trebuie să te țin așa un pic pe ace. Berbec, Da. burger sau steak. Da? Deci berbecii sunt pe Pe mult. carne. Pe carne. Pe pterodactil. Bun. Taur. Paste cremoase sau deserturi fancy. Taur este supranumit gurmandul zodiacului. Dar eu nu aș fi de acord. Paste cremoase. Da. What's your favorite paste cu sos roșu sau paste cu sos alb? Cu sos roșu. Sos roșu? Da, sos roșu, deși fac niște paste carbonara de murim cu toții, de bune ce sunt, nu de altceva. Pastele cu sos roșu sunt favoritele mele pentru că mi le făcea mama once in a blue moon când era mic și erau wow, gen, și le făcea cu bulion, cred, și apă. Da, pentru mine erau, mamă, paste. Gemeni, tapas sau mai multe feluri mici, gen finger food. Gemenii din Spania, gen. Tapas. Tapas. Racu, aparent, e fiert pe mâncare de casă. Sarmale, supe, de-astea tradiționale. Lei fierți pe sushi, plating-uri de-astea fancy și gen mâncare care arată bine, nu neapărat e bună, instagramabilă, așa, de flex. Gen sushi cu sclipici pe el. Da. Am mai mâncat eu la un moment dat. Aripioarele alea de... cine ni le-a arătat? Aripioarele alea roz cu sclipici, făcute cu sos, cu sclipici, cu tot, cu sclipici de pe TikTok, dar am zis că așa mă apuc și eu de gătit. Oribil. Am comandat odată niște sushi și a venit cu sclipici pe el. Mi-a venit De rău. unde? Din Bulgaria. Ah. A fost în De la Happy? De la Happy, da. Și am comandat acolo, ce mama, ăștia sushi și tovarășii mei. Nu știu ce am crezut pe tovarășii mei, că wow, ce sushi bun fac ăștia aici, că ea nici mănâncă sushi. Și mi-au adus ea niște sushi cu, cum se numește, Doamne, cu Philadelphia în el și cu sclipici peste, dar am zis că leșin. Dar am zis că nu se poate așa ceva. Astea sunt efecte speciale, verii mei. Ce Astea e efectul cu tremuros. Așa e. Fecioarele sunt fierte pe healthy și pe meal prep. Sală, gym bros, gym girls, proteină, pătrățele. Balanțele, brunch aesthetic, de la avocado toast cu pancakes, cu egg benedict, cu... Avocado toast. Așa. Scorpioni, mâncare intensă, picant exotic. Chicken tikka masala. Chicken tikka masala. Săgetător.
Street food, mâncare din alte țări, explorer. Astăzi tacos, mâine ramen. Asta e mama călătoarea, da. Călătoarea din mama. Care se duce pe peste tot și mănâncă fructe de mare. Pe unde o trimiți, pe mama mănâncă fructe de mare. Dacă aveți creveți, dacă aveți, mama mănâncă, n-are treabă. Oricum se duce în zone exotice, adică Da, nu e ca și când călătorește la Băscăuți. Ea să și duce în locuri, da. Capricorn, friptură clasică, ceva premium simplu, clasic bun de calitate. Vărsătorii sunt foarte likely să fie vegani sau pe de-astea, kombucha, chestii de-astea gen matcha, whatever, mâncărică de fetițe estetice pe Instagram foarte gluten-free, vegan-friendly, matcha la bubu. posibil alți vărsători, nu ăia pe care îi cunosc eu. Poate alții. Și la noi, la pești, deserturi și comfort food dulce și gen comfort food la modul că mâncăm pe bază de emoțional foarte mult și gen ne Pe fixăm bază de stres. ne fixăm pe 3 feluri de mâncare care ne plac nouă și gen Da, pot fi de acord cu asta. și într-o eu pot fi oarecare de măsură. acord. Da, și eu pot fi de acord. Voi ce zodii sunteți? Ia și ziceți-ne care cum am nimerit-o, dacă am nimerit-o bine. Acum urmează rubrica dumneavoastră favorită și a mea, să fiu sincer cu voi. Haideți să vă prezentăm invitatul de astăzi. Let's go! Propanul este un gaz lichefiat extras din țiței de petrol care se folosește la uz casnic dacă nu ai acces la gaze naturale. Bună dimineața! Bine v-am găsit la un nou episod cu invitatul nostru de astăzi. Eu nu știu atâtea, vă se pare că știe tabla mulțirii, de-astea nu e. Alex Stan, care în capul meu este pus la aceeași categorie așa de cap mare cu Vlad Zaha, Enache și alții care s-au mai... Niște personalități de altfel. Pe bune? Gelu duminică când era mai mic. Da. Adică eu l-am Sau băgat când era mai la, mare, una din două. l-am băgat la invitați premium pe intelect. Să rămână, mulțumesc. Cum ar veni? O să ai o dezamăgire totală, mă rog. I mean... Am fost și mai dezamăgiți la emisiunea asta, cred. Nu poți să ne mai surprinzi cu nimic. Pare că ai fost dezamăgit la viața ta, Emil. Te-am întrebat în pauză și ți-am dat și timp de gândire acum. Fă-mi și mie un top 3 romi all time, din punctul tău de vedere. 3 romi all time. All time, da. Acum să face că se gândește de parcă nu se gândește la asta de când a intrat pe ușă. Și tot n-am reușit. Bă, ăștia pe verișori se supără dacă nu. dăm top 5 Verișorii de atunci. față se exclud. Îi luăm așa. Deci Nicolae Gheorghe, numărul 1. Sociolog, a decedat săracul, Dumnezeu să-l ierte. He has no clue. E domnul care a luat 10-50. Da, a care luat a terminat cu 10-50. 10-50, că i-a mai dat 50 de sutime, atât de bun am fost. Atât de... I-au dat sutime onorifice pentru munca în comunitate. Adică... Bă, sincer, Omul nu chiar vreau să făcea mă chestii. laud, dar și mie îmi dădeau 50 de sutimi profesorii. Din 4-50 îmi făceau media 5. Și aia că rotungeau. Mă rog, asta este, bine. De milă, nu de milă, da. merite neapărat. Meriți, mă, eu ți-aș da 50 de sutime. Mulțumesc frumos. tot Mulțumesc. drag. 50 de sutimi sunt bine primite mereu. 50 Locul de 2. sutici, cred că vrei să zici. Locul 2, Sandu Ciorbă. Sandu Ciorbă ce a făcut pentru limba romanii, modul în care a cântat, chiar omul chiar știe ce face. Chiar a avut melodii mainstream în limba romanii, da. Asta zic, el a făcut cinste limbii romanii din punctul meu de vedere. Și locul 3, primul funcționar public al romilor. Nu-i cunosc numele, dar am citit despre el. Primul funcționar public al romilor a fost un călău. Un ce? călău. Un călău ok. care tăia capul la oameni. Asta e. A fost angajat de către statul român. A girl's gotta eat, băi. Statul român. Da. A girl's gotta eat. Băi, efectiv, gen nu voia nimeni să facă meseria și If era it un pays the sclav. bills, I mean... Da, bă. Și se consideră a fi primul funcționar public al romilor. Acum ai niște păreri foarte diferite de ce am discutat înainte să dea drumul la cameră. Nu, Florin Salam, where is... Băi, asta era între noi. Bă, ușor. Acum, Costel Biju. Costel Biju. Zi la tine, Emile. Top 3. Da. Gelu Duminică, că a fost șeful meu. Și oricum îl văd peste tot, îl văd mai mult decât o văd pe mama real, că dacă am aprins televizorul e acolo. Un cântăreț, domnul Caliu, cred că ar mai fi. Domnul Caliu, bravo. Da. Și locul 3, Alex, care e din generația mea.
Te-am băgat aici în top, frate, pentru că... Acum plot twist, Alex, dar nu eu. Alex Botea era. Alex Botea. 1-1-2 au nebunit arabii. Alex ăla, nu Alex care e cu noi la masă. Acum. Pentru cei care nu știu, Alex s-a dus să-și termine masterul în Australia. Da, chiar acolo, în Sydney, la Universitatea din Sydney. Și ce ai studiat acolo? Zile la oameni. Justiție socială și drepturile omului, fiind bursier la Programul Internațional de Echitate Sydney, singurul european și am rămas, încă nu e alt european acolo. Ai fost singurul european de acolo? Da, pe programul ăsta de bursă, care e cea mai mare bursă a universității. Da, asta vreau să întreb. Cât a fost bursa? Undeva Sume? s-a ridicat la $200.000. Pe an? Nu, în total, 2 ani. Un an jumate, cam așa, 2 ani. Mi-au acoperit tot, de la cazare, la transport, la mese, la bandă buzunar, la absolut tot ce se putea. Wow, super. Am fost recomandat de un ONG de la noi, Roma Education Fund, pentru care și lucrez acum. Și după, stai așa, de ce ei te-au recomandat? Dar trebuie să dai și tu un test sau ceva, adică s-au uitat la pe cine trimite acolo. Ideea e că bursa asta pe care am primit-o eu nu poți să o primești doar dacă te duci la facultate acolo. Trebuie să fii recomandat de către un partener din țările partenere ale universității. Și au prin Kenya, prin România, acum mai nou, prin India și așa mai departe. ONG-ul mă știau, eu mai lucrasem cu ei în trecut, m-au recomandat acolo și după a trebuit să trec procesul normal de intrat la facultate. Și o facultate destul de bună, e în top 20 la nivel mondial. Cum se numește facultatea? E Facultatea de Arte și Științe Sociale a Universității din Sydney. Super. Cum a fost experiența overall? Ți-au predat cangurii? Nu, dar am mâncat cangurii. Ai mâncat canguri? Bă, bun rău de tot, bă. Cangurii, mă? Bă, bun rău de tot. Și Nu ce par. sănătos e? Săptămâna australiană la Lidl. Efectiv au canguri la Lidl la cauți. For real? Da, aveau cel puțin pe vremea, nu știu dacă mai au acum. La Lidl, la Australia, se mănâncă canguri? Nu cred că e Lidl în Australia, dar aici în România mă refer. A, în România? În Da, România în au România. carne de cangur la Lidl? Aveau, nu știu dacă încă au, dar știu sigur că aveau. Că am mai cumpărat de la Lidl carne de Vino cangur. frate la un grătar. Nu po frate ca întreabă sâmbătă. Cum o să Și ai mâncat cangur? Da, am mâncat. ce Trebuie să gust înțelegi, are? sunt mai mulți canguri decât oameni în Australia. Se mănâncă foarte mult cangur Păi acolo. de-aia te-am întrebat ce ți-a predat la facultate. Îmi imaginam că... Și gen... How? Describe it. How does it taste? E undeva între vită și vânat. E foarte, foarte slabă carnea, adică n-are pic de Păi grăsime. n-ai văzut E mușe să pe Băi, canguri? Băi, nu. și pe bune, e fibră pură, adică e foarte sănătoasă, pic de grăsime n-are carnea aia și e bună. Nu știu, m-a simțit ciudat să mănânc un cangur, că e biped, așa, știi? Mie îmi pare că seamănă a om, un cangur. Păi la fel și găina atunci? E găina bipedă? Da! Asta, nu asta voiam să-i zic. Ce animale bipede mai mâncăm? De găina nu se pune. Ba da, de ce Ba, să nu nu se- se pună? Că merge în două picioare. Da, dar merge ciudat. Acum nici nu zbioră. Merge gustos. Cangurul ăla nu merge gustos. E puțină discriminare a găinii, nu că zic, e rasism pe specie. Vezi că l-avem pe Alex, nu facem ce vrem noi emisiunea asta, Asta că zic. avem poliție. E rasism Bună. pe specii, zici? Stai Da, să trag rasism pe cafeaua specii. asta lângă mine, să-mi explici cum vine și rasismul ăsta pe specii. Și ce alte animale bipede mai mâncăm? Că nu mai mâncăm niciun animal Cum biped. nu? Ce e? Mai mănânci tu un vânat ceva, sigur mai e un vânat biped pe care îl mănânci. Dar ce vânăm în noi? România biped? Urs! Păi nu e Urs? patruped? Păi nu Nu. merge și biped, mă? E ambidextru de ăsta. Nu l-ai văzut pe ursul Brumi? Da, ce urși de la cirche ați văzut cum stau în două Da, păi tocmai. Să pune, frate. Să înceapă Păi concursul. Păi, Nu! Unde e ursul Emilia, Ia spune-ne? zine, unde e ursul Emile? Mai sunt sigur. Păsări de-astea, gâscă, nu mănânci? ba da, da. Bă, dar intră în categoria de bipede, nici nu știu. Păi de ce să nu intre că merge pe două piciorușe? Păi asta e definiția, nu știu, nu-s biolog. Eu v-am zis, cu drepturile omului. Mama ta e biolog. Adică, Adică, domnule, parcă am zis că e vreo... ia zi, domnule, top 3 animale bipede. Da, top 3 ani, da. Top 3 animale bipede pentru mine. Cangur. Cimpanzeu. Păi ăla nu merge, mă, și în 4, dacă vrei. Păi da, mă, da, mi se pare că merge mai mult. Că și canguru merge în 3 câteodată. Care trei? Care trei, Să mă? mai sprijină în coadă. Pe coadă, mai stă pe Să coadă. mai sprijină în Doamne, coadă. Când e tu pe îți dai coadă, seama, e mă, un ce în imped. capul ăsta? Tu îți dai seama ce se întâmplă în capul lui. Cred că ar trebui să mai ies afară din casă. Bă, noi avem noroc că nu te-ai dus la facultate de biologie, că revoluționai lumea. Darwin?
Minciună. nimic. Vă făcea ăsta, teoria revoluționară a bipezilor. E Emil între Aristotel și Darwin, acolo e. Eu am demonstrat tot ce aveam demonstrat în alea 10 clase ale mele. Am simțit că nu mai aveam Că nimic de... inopinezi. Da. Dacă te mai duci, Da. simți că Incredibil. deja e too much. Zi, Ce să zic? top 3 animale bipede. Ce am zis primul? Cimpanzeu. cangur și... A zis că altceva nu știa. E. Ce dracu mai merge în două picioare, mă? Nu știu că nu prea merg multe animale în două picioare. Atât pot să fac la top 2? Omul, că și E omul e emisiunea ta, animal. faci ce vrei. Da. Și omul este un animal social, Păi spuneau da, mă, dar nu sociologii. l-aș băga niciun top om, că omul e animalul care deranjează cel mai mult pe celelalte animale. Bravo, bravo, foarte bine zis. Am învățat și despre asta la facultate, să știi. Da? Da. Zi-mi așa, din punct de vedere științific, ce ai învățat. Hai că se făcea o cafea singură. Nu era nimeni la aparatul cafea, a pornit singur. Avem fantome. Dă treabă. Mai bun, bipede și ele. Bipede, da. Ce l-ai întrebat? De facultate, din punct de vedere științific, cum știi tu că deranjează omul cel mai mult? Uite, mai este în știință este termenul ăsta în literatura de specialitate de antropocen. Antropocenul este momentul... Antropocenul practic este o perioadă și este perioada care a început din momentul în care omul a făcut prima acțiune care să deranjeze natura în mod voit. Ok, și când a fost? Nu se știe, un moment teoretic în istorie, gen când omul a făcut prima activitate conștientă care cumva a avut un efect asupra naturii. Primul om, dar a aruncat un chiștoc pe jos. Ăla, Dacă vrei primul. așa. Sau primul om care, nu știu, a plantat ceva unde n-ar trebui să fie plantat și a stricat solul. Și plantatul ăsta e pe reguli. Păi da? Da, păi în Australia, zi-mi dacă greșesc, n-ai voie bine, să da. intri cu semințe, n-ai voie să intri cu absolut nimic, că omori fauna naturală, omori chestiile de acolo. Care e cel mai mare păianjen pe care l-ai văzut când ai stat acolo? Și asta e întrebarea. Atâta. I kid you not. Jură-te. Bă, rău de tot. Dar măcar să fie păienjeni cel mai rău lucru pe care l-am văzut acolo. Lilieci, bă. M-am văzut un liliac, zici că era Batman, atâta era, bă, mă jur. Așa mare? Bă, incredibil, era la mine la geam, m-am și speriat. Ai fost vreodată la toaletă și să fie șarpe? Nu, că stăteam destul de central și n-aveam probleme. La periferie, în schimb, se întâmplă foarte des. Și sunt șerveninoși, adică oricum din 15 șerveninoși că sunt 11 trăiesc în Australia. Da, dar peste drum ai Noua Zeelandă, unde nu există niciun șarpe, deci cumva se compensează. Mi se pare super chill Noua Zeelandă. Real. Bă, da, am fost și acolo. Ai fost? Am călătorit, da, dacă tot eram în Sydney, era o aruncătură de băț. Cum ți s-a părut? Foarte mișto. Am fost să vizitez niște comunități maori, niște comunități tradiționale indigene. Foarte interesant, o cultură aparte, au un mod de a acționa foarte friendly cu natura. În Noua Zeelandă câți sunt indigeni maori și câți sunt albi? Nu știu să dau niște procente, pentru că practic nici ei nu au niște procente exacte, că pot să fii și albi și maori în același timp. Ah, ok. Pentru că au existat foarte multe cupluri mixte de-a Normal. lungul timpului după ce au venit coloniile. Dar n-ai o statistică, dar să știi că sunt și romi în Australia și Noua Zeelandă. Nu m-ai surprins pentru că știu că sunt romi pe toate continentele, cred că mai puțin în Antarctica. Dar știi cum au ajuns romii în Australia? Nu. Deci, cum au ajuns coloniști în Australia? Practic erau niște bărci de infractori din Anglia. Da. Din Imperiul Britanic, au adus din Anglia de acolo niște bărci, au trimis ca într-o pușcărie în aer liber. Și acum că vă întreb eu pe voi, cine credeți că mai erau așa pușcăria și în Marea Britanie pe vremea aia? Romi. Bingo! Și uite așa au ajuns romii în Australia. Au băgat pe bărci și ei au adus romii berea în Australia. Și prima berărie din Australia este fondată de un rom care a venit pe prima barcă, în prima flotă. Mamă, James ce- Squire pe numele lui și berea James Squire există și în ziua de azi. Ce Și mișto. de ce nu l-ai pus în top 3? Cum? Nu e fan băutură. Ca să nu promovăm alcoolismul, domnule. Bună bere, încercați dacă aveți ocazie. Dar consumați responsabil. Da, foarte responsabil. Bun, eu vreau să ne întoarcem un pic la vietățile, că eu n-aș putea să trăiesc niciodată în viața mea. Cred că dacă mai pune, mi-ai da cu bani mulți rău de tot și mai pune să mă să trăiesc în Australia, n-aș putea. Eu, tot ce trece de buburuze, mă termină psihic. Nu suport insecte, șerpi, șobolani. Șobolani! Nu, Șobolan, să n-aveți știi că șobolani în Australia, că aveți șerpi. N-am văzut foarte mult șobolan, dar să știi că astea doar pe uscat. În mare te și în apă, e mai nasol. Meduze și rechini.
Și ai avut vreo experiență neplăcută pe care să ne povestești? Cu animale Da. de-astea. Insecte, animale. Cu meduze m-au înțepat la plajă, că na, e inevitabil dacă te duci la plajă să nu te înțepe măcar o Și nu meduză. sunt super toxice sau ceva de genul? Cred că se face o bășică ceva, nu? Da, se face o bășică, trece ea la un moment dat. E. Cu și cu Trebuie să rechin faci pipi pe ea, pe rană. Asta am văzut într-un episod în Friends. Bă, nu știu dacă e mit sau realitate, adică nici n-a făcut nimeni pipi pe mine, vreau să mă adică, I mean, asta niciodată. Like Da. never? E like never, never, nu, Never, never. Asta never. este, ce să facem. Și cu rechinii nu m-au lăsat să intru în apă când erau rechini acolo. Când erau rechini spre mal. A, gen cum e la noi la ca euforie. și cum tu erai pe genul, te duceai și ei, bă, oprește-te că strechini. Nu, Nu, mă duc! nu mă duc. Nu! Cum e la noi în euforie când se dă steagul roșu sus că sunt valuri, așa se dă Bă, steagul dar să știți la că se Sydney dă- de rechini. Să știți că se dă avertizarea de rechini și lumea se duce, că sunt surferi. Sunt surferi sunt Da. numărul 1 acolo. Și hai bă, ne prinde pe noi rechinul. Și fac surfing și uneori îi mai prinde rechinul. Și mai rămân fără un picior, fără... Știi de ce îi atacă pe surferi rechinii? Că am văzut și eu într-un documentar că placa lor de surf seamănă așa cu rechin. Cu un sil, nu cu o focă. Bă, dar să zic că am auzit că rechinii nu sunt așa foarte agresivi dacă nu... A, nu, sunt băieți de treabă. Te mai atacă așa, din greșeală. Da, dacă te atacă, mai mănânc un picior. Se mai întâmplă. Bă, să știi că cangurul se poate fi mai periculos decât rechinul. Adică. Da? Câți oameni omoară un cangur anual? Bă, nu știu câți omoară, dar îi bate, știi, e de ăla, de... Nu te omor, dar mă Îți țin dă- minte. Na, îți dă două bucăți în gură de... Să știi că una dintre cauzele principale pentru accidente rutiere în Sydney sunt cangurii. Sunt cangurii? Da. Că ce, să duc pe Că- bulevard? Da, dai într-un cangur pe stradă. Cum avem noi Da, indicatorul adică acum. sunt și în orașe mari. Da. Mă rog, la periferie, da. Bă, mie Da, mi se dar pare e și drăguț. bine, că dacă îl dai în el, poți să-l mănânci. Mi se pare, oricum am avut și noi canguri în România. Cred că ați văzut și voi clipul ăla de pe Ferenc Tarahova când a scăpat cangurul. Am văzut clipul, eram în Australia și toată lumea mi-a dat mesaje. Era... Dai seama ce a fost la ăsta în L-ai Diemuri. scăpat? E al tău, domne, nu? Îți dai seama ce a fost la ăsta în Diemuri, da, pe Doamne bune. ferește. Îți dăm în cafea? Dă-mi în Ne lași? Dă-mi Da. în cafea. De ce mi-ați dat această rățușcă? Ane ți-a dat-o că ai zis tu ceva de lăutar și a zis că... Am văzut-o și am văzut-o cu pălăria și cu trompeta care căzuse, dar a lipit-o Emil înapoi și am zis că you have to have it. Să rămână, mulțumesc pentru cadou. M-au văzut mai așa, mai închis la curare și mi-au dat rățușcă cu pălărie. Da, frate, rasism internalizat, ce să faci? Asta e, nu mai zic nimic acum. N-am urmă de rasism în mine, potoliți-vă. Bă, să știi că teoria mea este că toată lumea are o ură de rasism. Și eu am o urmă de rasism în mine. Eu chiar nu cred. Adică se poate să ai dreptate, I'm not saying that you don't, dar eu nu... E, acolo mi se pare că toți, din cauza modului în care am fost crescuți, din cauza ceea ce am învățat la școală, toți avem așa o urmă mică de aia. Că rasismul e și foarte divers. Da, adică poți să faci multe lucruri pe care alții le-ar considera rasism, nu? Tocmai. Și nu e neapărat un lucru rău. Adică e un lucru... Ți s-a e un părut fapt. vreodată că am avut vreo... Tu cu mine? Nu cu tine, mă, în general, așa. Cu tine, da, da. Cu tine, dar la el nu... Eu nu mă pun. E Tu nu te personal, nu e că... Pe tine nu te urăsc ca rom, pe tine te urăsc ca om. Om, Pe- ca om. Și se întâmplă să fii și rom. Da, e la și altele. E la și altele, da. E efectiv. La detalii suplimentare pe eticheta acolo, știi? Ok, el are impresia asta că ne-a prins aici în ceartă. Cum a venit, noi ne certam. M-am consultat cu asistentul meu, care spune în felul următor. Urmează să-i citim lui Alex în cafea, da? Văd în mijloc o formă destul de densă și întunecată. Asta arată că ai avut recent gânduri intense sau o situație care te-a preocupat mult. Aș putea spune că da. Mă preocupă problematica romilor în fiecare zi din viața mea. Dar marginile nu sunt complet închise, ceea ce înseamnă că lucrurile încep să se clarifice. Nu. I love it. Linia aceasta care curge pe peretele ceștii ca o dâră e foarte interesantă, pare un drum. Îți spune că urmează o schimbare sau o decizie importantă, posibil legată de o deplasare, o alegere sau poate o persoană nouă care apare în viața ta. O linie, nu în cafea, mă jur de nou. Nu e adevărat, mă, că am prins-o eu în poza aici. Păi nu e, mă, că s-a mai dus, că ai mai făcut-o așa. Când s-a făcut poza era... În partea de jos, spuma formează ceva ca un cerc incomplet. Asta indică un lucru neterminat din trecut care revine, dar vestea bună, cercul nu este încă închis. Deci ai șansa să închizi această situație în favoarea ta. Efectiv, n-am înțeles nimic. Se întoarce cineva, poți să... Știi că așa e cu Concluzia ghicitul, este adică- că ești într-un moment de tranziție.
Într-un moment de tranziție, da, Da. păi tranziția Australia-România, încă... Încă simți? Ei vorbesc acolo de fusul orar cum ar veni, știi? Tu încă De te jet lag. adaptezi. Cât ai de când te-ai întors? Am 2 luni de când m-am întors. Și în astea 2 luni ai mai fost plecat undeva, zile la oameni. Am fost în Kenya. Am fost la o nuntă în Kenya la un coleg de facultate. Mi s-a părut super random că l-am văzut pe Instagram. Dar mie mi-a zis înainte, plec la o nuntă în Kenya. Bine, mă, lasă-mă. Eu, ce faci? Nu, că plec la o nuntă în Kenya. Da, mă, bine, Dar lasă-mă, nuntă vrăjeala ta. tradițională. Am zis-o și o să par interesant, că a fost un eveniment și pentru mine special. Mi-am vândut turinic și jumătate. Cum este o nuntă din Kenya față de o nuntă de la noi? E destul de interesant. Adică era o comunitate de penticostale. Adică, na, și să știi că majoritatea oamenilor în Kenya încep să intre în direcția de penticostal, pentru că, na, colonialism, chestii care se întâmplă. Dar e prima parte a slujbei în care, na, la biserică, în stilul penticostal, cu cântece frumos, cu rugăciuni și așa mai departe. După e petrecerea de după, care Și? e în stil kenian. It's crazy. Adică nu stă nimeni jos. E rău de tot. Cred că ați văzut asta la mine pe story. Ei mă considerau alb acolo. Da, Îmi spuneau the white boy, oh, look, the white border. Și eram, da, bine. Și îți dai seama, toată nunta a fost o glumă la un moment dat, că uite, the white boy a venit și el în Kenya. A fost interesant. Bă, foarte drăguț, mi s-a părut mișto că te-ai dus pentru tovarășul tău. Da, să știi că ce e acolo e, pe lângă nuntă și asta, o sărăcie lucie. Adică În ce oraș ai fost în Kenya? Am fost în Nairobi, am fost în capitală și dacă în capitală era nasol, îmi imaginez cum e în restul țării. Am fost la colegul ăsta al meu, Victor, care și el a fost bursier la fel ca mine. El vine din cel mai mare ghetou din Africa. Și m-a dus și pe mine acolo. vorbești cu el, poate faci un vlog. Te duci acolo. Nu știu dacă au shawarma pe acolo, să încerc. Ceva de mâncare tot găsim. Discutabil. Discutabil? Discutabil. Ce ai mâncat în Kenya? Mi-au dat o cană de lapte la un moment dat. Ok. Nu, și gen mâncare. Da, exact. Și la un moment dat mi-au dat un fel de aripioare de pui. 2 aripioare de pui în total. Adică cum un fel de... Da, și asta, bă, cum adică? Erau aripioare sau nu erau aripioare de nu pui, era, bărule? nu era Erau nicio gheare? Dacă erau aripioare de pui, nu erau de la un pui biped, îți zic sigur. Și era un fel de mămăligă cum facem noi, dar în loc de mălai, făină. Fufu de la. Da, fufu de la. Și cu puțin spanac. Ciulama, adică? Era verde, nu știu. Asta a fost meniul de nuntă? Da, meniul de o nuntă și un suc. Un suc, nu mai multe, un suc. Adevărat? Da. Mamă, și la noi stă JB-urile pe masă. Da. 4 feluri, nu mai știu. Păi acum s-a dus Sherry tovarășa mea. dance. Bă, nu, într-adevăr, vin dintr-o comunitate care este puțin mai dezavantajată, na, dar e greu să găsești o comunitate care nu e dezavantajată în zona aia de Africa. Kenya, în ce parte a Africii e? E în Africa de Sud? În est. În est? În est mai spre nord. Ok. Deci în jumătatea de sus, Tot, lângă Somalia. toate reperele mele sunt Cristi și Ralu. Când se duc... când se duc Știi geografie? Da, frate. Da, frate, m-am uitat la Cristi și Ralu, care s-au dus în Freetown, în Sierra Leone. Departe. Departe, nu? Departe, da. E mai aproape de Egipt, dacă vrei. Ah, ok. Emile, ca americanii aia care zic că, Parisul e lângă Moscova. Pe acolo, în Europa. Europe. Europe. I'm going to Europe. Mă duc în Europa, da, unde, frate? În Germania, la Paris. Unde să mă De la duc? Paris. În Europe. Corect. În Europa. Alex, îți mulțumim din suflet că ai venit la noi astăzi să stăm la o vorbă, la o... Nu-i luau vorbele din gură. Vrei să ne mai spui ceva, Alex? Păi asta înainte urma să-l întreb. Nu te mai băga tu, nu mai îmi lua Nu, tu că mie plec, vorbele. mă duc la baie. Du-te. Ah, ok. Nu se duce mânicăieri, stai singura lui. Atât ai pasă de ce zic eu acum la final, că se duce la baie. Nu, frate, plec că mă gonește ea, dar o să mă uit la episodul cu tine, gen. Ah, super. Da, o să dau skip la părțile cu ea. Aș vrea să zic ceva. Acum că Te m-ai rog. întrebat, este datoria mea să vorbesc despre Roma Education Fund, Sigur. Spune. care este ONG-ul la care lucrez în momentul de față. Ajutăm comunitățile de romi pe partea de educație. Încercăm să aducem educația mai aproape de comunitățile de romi. Acum o să lansăm în București, o să avem 2 centre de educație complementară. Unul în sectorul 2, unul în sectorul 6, mai acolo în Giulești, sârbi. Educație complementară, adică meditații. Nu neapărat meditații, sunt skill-uri pe care le înveți Școli pe de lângă ce ai meserie, învățat cum ar la veni școală. pe vechi. Da, școli de meserie, dar numai că pe skill-uri mult mai moderne. Învățăm robotică, IT, Mișto! dar și Tare, chestii da. mai artistice, teatru, animație, desen. Dar vă trebuie bani mulți.
Da, sunt. Eu predau și eu acolo și eu le predau siguranță mediu online. Îi învăț cum să recunoască inteligența artificială, îi învăț cum să stea în siguranță pe TikTok și Instagram dacă vor să învețe de acolo, spre exemplu. Și cum poți să stai în siguranță? Zi și mie, că eu nu prea sunt în siguranță, Zici, sincer. da, pe bune, îmi trimite ăsta niște clipuri și zic, Emil, sunt în făcute momentul cu de ei. față, Ba nu! Emil, după ce mi-ai arătat în for tău, ești un caz pierdut. Adică, Operația a reușit, pacientul e decedat. Am și eu un cangur care vrea să un câine și gata, sunt caz pierdut. You gave up on me too fast. Păi atunci te așteptăm și pe tine la Centrul de Educație Complementară din sectorul 6. E la Julius Sârbiu unde întoarce 162. Mi-ar plăcea, da, stau și în sectorul 6 acum. Ți-au rezervat bine. un loc în ultima bancă. Rezervăm un loc, da. Și asta e, trebuie să-l dotăm. Asta e, trebuie să-l dotăm, strângem donații ca să strângem. Ca să Unde putem poate să doneze oamenii? Unde? În momentul de față, ori pe site-ul Roma Education Fund, ori suntem în mijlocul unei campanii de strângere de fonduri pentru Swimaton, în care sunt fix centrele astea două. Puteți să intrați pe site-ul nostru, ne găsiți și pe Instagram Roma Education Fund. Acolo luați legătura cu cine vreți voi de pe acolo, sunt foarte multe contacte și vă îndrumăm mai departe ca să ajutați niște copii rom, dacă doriți. Dacă nu, aia e. Superb. Jinx. Nu că zic. Puneți mâna și ajutați, puneți mâna, mergeți, donați. Dacă aveți de unde, 2 lei, 3 lei, 5 lei, 10 lei, 100 Nu, de că zic, milioane, dar dacă vreau vă să ține spun, e. buzunarul. Așa, doar ca idee. Altceva ce ai mai vrea să ne comunici? Alex. Atât. Vreau să vă comunic că sunteți niște frumoși și mi-a făcut plăcere să... Nouă fiu ne-a alături făcut de voi. plăcere. Ești frumosul. Nu mă, voi sunteți. Spune-le oamenilor unde te găsesc, cum te găsesc. Mă găsiți în mare parte pe TikTok și Instagram, Alex Stan Roma, scris totul legat. Acolo fac content educațional despre cultura și istoria romilor. E foarte mișto. Super! Mulțumim frumos, Alex. Mulțumim Mulțumesc din foarte mult suflet și că ai eu. venit la noi în această dimineață. Te mai așteptăm cu drag și te pupăm tare și vă mulțumim și vouă că v-ați petrecut dimineața cu noi. Vă mulțumim din suflet că ați ales să vă petreceți și această zi de sâmbătă cu noi. Noi suntem Anelix, Emil Nepot, Cafea la Aparat, pe Instagram, pe TikTok-uri. Vă așteptăm și acolo să vorbim, să bârfim. Mulțumim din suflet prietenilor noștri de la Lidl România care susțin acest proiect. Să aveți un weekend superb! Dacă aș fi veveriți, aș fi în extaz cu mixul ăsta.